mă bucur foarte mult că industria noastră de servicii de securitate are o propensiune europeană. My wishes and hopes for Romanian private security is to continue to its efforts on the way to let's say raising the standard for private security, and it's not an easy battle because it's a battle that has to be led together with the authorities, and we heard today about the Inspectorate for Undeclared Work and Inspectorate for companies in general. It's really a joint effort that we have to make on behalf of the customers. The customers also have to be on board of this effort towards higher standards and quality and best value, of course. Well, I've got great aspirations and hopes for the Romanian private security sector. And I think the wonderful thing about the OSPAs is that we celebrate the success of those who are very good at what they do. So all over the world, we're identifying those people who work in different areas of private security, that work daily with strong commitment to what they do, to excel at their job, and yet often goes unrecognised. And so the good thing about Romanian private security is, like others around the world, I'm very pleased and very honored Sunt foarte bucuroasă și foarte onorată to be able to join this really important meeting regarding Best Value Manual. să iau parte la această ședință foarte importantă în ceea ce privește manualul de Best Value, de cea mai bună valoare. I would like to start by giving you a few figures about private security in Europe. Aș dori să încep prin a vă oferi câteva cifre în ceea ce privește securitatea privată în Europa. Private security is about 60,000 companies in Europe. Securitatea privată înseamnă aproximativ 60.000 de companii în Europa. A few of them are large companies, Câteva dintre ele sunt companii mari, and there are many, many smaller ones. însă sunt foarte, foarte multe mai mici. There are about 2.2 million Aproximativ 2,2 milioane private security agents in Europe. agenți de securitate privată în Europa. And this is equivalent to the number of police officers. Iar acesta este echivalentul cu numărul de ofițeri de poliție. So I think this number is quite significant, Iar acest număr este foarte important and it shows the importance of the industry. și demonstrează importanța industriei. And finally, the turnover is just a bit above 34 billion euros. Și în ceea ce privește cifra de afaceri, este aproximativ 34 de miliarde de euro. I would like to also give a couple of words about the current environment of private security in Europe. Aș dori să exprim câteva cuvinte și în ceea ce privește mediul securității private în Europa. Across Europe, there is a clear trend for the widening of the security, the private security domain. Există un trend de extindere a domeniului de securitate privată în Europa. În mare majoritate, infrastructuri critice care asigură funcții vitale pentru societatea noastră sunt protejate de agenți de securitate privată și cu tehnologie furnizată de furnizori privați de securitate privată. În al doilea rând, ar trebui să știm că an de an agenții de securitate privată predau organele de poliție în mod constant aproximativ 15.000 de răufăcători. Deci, viața noastră a tuturor este mai sigură în condițiile în care acești 15.000 de răufăcători nu mai circulă liber pe stradă. Deci ar trebui să fie interesați statul și partenerii sociali de această campanie. Tocmai vă spuneam că în acest moment securitatea privată angajează peste 130.000 de persoane, agenți de securitate, manageri, tehnicieni, ingineri, specialiști IT. Trebuie de asemenea văzut că operatorii, firmele de securitate care oferă servicii neconforme, în primul rând încalcă legea,
și, în general, nu respectă nici cele mai elementare condiții și drepturi ale angajaților. Am ținut foarte mult să fiu alături de dumneavoastră din câteva motive funcționale, le-aș spune eu. În acest moment, Agenția Națională pentru Achiziții Publice se află într-un plin proces de reformă, proces care are la bază nou cadru legislativ. Domeniul pe care dumneavoastră îl reprezentați este un domeniu cheie în modul în care vom redefini paradigma achizițiilor exceptate. Și de aceea am ținut neapărat să fiu astăzi alături de dumneavoastră, pentru că experiența celor 10 ani de ordonanță 34 ne-a dus în fața unor concluzii care, astăzi, stau la baza noilor recalibrări în legislația actuală. Și de aceea am ținut foarte mult să vă transmit câteva mesaje de ordin general, tocmai prin prisma faptului că împreună vom asista în anii următori la o modificare fundamentală a modului în care dumneavoastră veți oferta și veți primi contracte de la cel mai mare contractor, care astăzi este statul român, sub toate formele lui. Din acest motiv, astăzi doresc foarte mult să vă atrag de partea noastră, înainte de a vă atrage atenția cu privire la schimbări, și să vă rog să ne transmiteți tot acel feedback pe care dumneavoastră îl puteți genera în relația cu nou cadru legislativ, modificările tehnice, modul în care se comportă autoritățile contractante în diversele proceduri, pentru simplul motiv că domeniul dumneavoastră este unul privilegiat și e privilegiat din mai multe perspective. Prima dintre ele ar fi aceea că în piața de securitate privată, autoritățile române au reușit să păstreze prin toate activitățile lor, că s-a numit control, că s-a numit conformare voluntară, doar acele companii care au un grad de sănătate administrativă, financiar, fiscală, din punct de vedere al legislației muncii, suficient de bun încât să facă față unei proceduri competitive. În al doilea rând, ați fost beneficiarii suficient de multor măsuri cu aplicabilitate în zona fondurilor europene. Deci, cel puțin teoretic, dacă e să mă uit înspre Pozdru, astăzi aveți măcar vreo 200.000 de agenți de securitate cu diplomă făcuți pe bani europeni. Aspectele întâlnite în activitățile de control, inclusiv pe domeniul dumneavoastră de activitate, sunt nu neapărat foarte deosebite de cele pe care le întâlnim în mod curent la celelalte sectoare de activitate. De la faptul că trebuie să știm că din 2011, așa cum a fost modificat Codul Muncii, forma scrisă a unui raport de muncă, a unui contract individual de muncă este obligatorie, până la aducerea la cunoștință a salariaților a tuturor reglementărilor interne stabilite în cadrul companiei, prin documentul pe care legislația muncii prin cod îl numește regulament intern, document obligatoriu să existe, indiferent că aveți un salariat sau 1000 de salariați, și aici nu vreau să faceți confuzie cu ceea ce se numește regulamentul de organizare și funcționare, document de asemenea pe care este necesar să-l aveți inclusiv pentru autorizările către alte instituții. Spuneam, contract individual de muncă, regulament intern, regulament de organizare și funcționare, reglementările privind sănătatea și securitatea în muncă, existența pentru orice companie, indiferent de numărul de salariați pe care îl are, a unui contract cu un medic de medicină a muncii sau cu o firmă de resort, existența acelor tipuri de analize medicale, obligativitatea lor, aspecte care intră de asemenea în competența inspectorilor de muncă. And I think the wonderful thing about the OSPAs is that we celebrate the success of those who are very good at what they do. So all over the world, we're identifying those people who work in different areas of private security, that work daily with strong commitment to what they do, to excel at their job, and yet often goes unrecognized. And so the good thing about Romanian private security is, like others around the world, is coming together tonight to celebrate the success of those who are good at what they do.
Câștigătorul la trofeul OSPA Manager de Securitate, domnul Dorin Negoiță. Sunt foarte fericit că țin acum în mână acest onorant trofeu care recompensează rezultate excelente în domeniul securității private. Sunt însă bucuros și pentru faptul că, în opinia mea, acest moment reflectă maturizarea industriei de securitate privată în România și prin aceasta domeniul își ocupă locul și recunoașterea în societatea noastră. Am deosebită plăcere să-l invit în scenă pe directorul firmei Safety and Security Systems, domnul Bogdan Buzdugan. Câștigător la această categorie este GTS Global Intelligence. Mulțumim foarte mult pentru acordarea acestui premiu. Mă gândeam, venind încoace, că este o oportunitate foarte importantă să poți participa la un astfel de concurs. Să fii pe lista scurtă a finaliștilor este deja o performanță, însă să câștigi acest trofeu chiar este outstanding. Am deosebită plăcere să-l invit în scenă pentru a oferi trofeul și diploma, pentru că e vorba despre o diplomă până la urmă în acel elegant sul, pe directorul firmei Guard One, domnul Silviu Pena. Bună seara! La prima ediție OSPA, cel mai bun agent de securitate este Ștefănescu Vlad George. Nu sunt un bun orator, am niște emoții foarte mari, dar vreau să mulțumesc OSPA. Înseamnă foarte mult pentru mine acest premiu și totodată cred că este și o carte de vizită. Câștigătorul la categoria consultanți de securitate, evaluator de risc la securitate fizică, domnul Viorel Petcu. Este un sentiment tonic să vedem, să văd că activitatea de cercetare-dezvoltare este apreciată și că de rezultate, și că rezultatele muncii noastre sunt apreciate. Și în cazul nostru este vorba de un efort de echipă, care îi mulțumesc pentru ajutor și pentru răbdare și pentru înțelegere, sprijin. Vă mulțumesc dumneavoastră, mulțumesc juriului pentru aprecieri. Nu cred că aș fi putut să spun atâtea vorbe frumoase despre mine, sunt mult mai critic cu mine. Vă mulțumesc frumos! Dați-mi voie să mulțumesc colegilor mei din juriu pentru profesionalism, integritate, imparțialitate în analizarea și notarea fiecărui candidat, iar pe cei mai buni i-ați văzut puțin mai înainte. Se cuvine să felicit pe toți participanții care s-au înscris la încercarea de a demonstra activitățile de excepție pe care le-au realizat. Și vă spun că au fost și sunt rezultate excepționale ale tuturor participanților. Așa-i din comod să cânti frumos la chitară. Pe pământul gol, lumea te trage iar răceala. Mai stă un individ, vorbim ceva frumos. Iar lângă el o prea frumoasă, am să râd de bebe. Iubirea mea e o nebunie, nici veție. O voci, vrei să ne
Dumnezeu